Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. Luați în calcul, vă rog frumos, că aceasta este o previziune generală. Luați informațiile care se mulează pe situațiile voastre de viață. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia din cărțile oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Luna septembrie debutează furtunos, cu retrogradarea planetei Saturn în Pești, iar pentru voi activează casa a 6-a acest aspect. Asta înseamnă sănătate, rutină, locul de muncă, colegii de la locul de muncă, animalele de companie, mentorii, dar și oamenii cu care în mod normal nu vă înțelegeți. Dușmanii declarați. Saturn în perioada de retrogradare îți dă prilejul să te luminezi, să găsești soluțiile, mai matur, mai înțelept, mai responsabil, acolo unde te doare metaforic cel mai tare. Saturn are legătură cu responsabilitatea, cu maturitatea și cu timpul, iar peștii sunt un arhetip spiritual care ne ajută să fim empatici, să avem compasiune, să pot veni și cu foarte multă confuzie și miraj. În consecință, pentru voi este o perioadă foarte importantă să vă ocupați în primul rând de sănătatea voastră și să încercați să aduceți un echilibru mult mai bun între viața personală și cea de la locul de muncă. Se pot produce schimbări la locul de muncă cu ai voștri colegi la nivel de colectiv. Se poate întâmpla în cazul în care aveți animale de companie să apară și aici schimbări. Atenția ta este de 2 ori mai necesară pe parcursul lunii septembrie, de fapt până în momentul în care Saturn iese din retrogradare. Acolo unde anterior ai trecut cu vederea prea repede peste anumite lucruri, acolo unde simți că îți scapă ziua de sub control, că timpul ți se scurge printre degete, este nevoie să te organizezi mai bine și începând cu această lună vei găsi soluția sau ești chemat practic la apel, împins de la spate să-ți organizezi mai bine viața. Pot reapărea în discuție acum niște vechi simptome medicale pe care important este să le tratezi, să descoperi cauza, nu doar să pansezi efectul. Mai apoi Mercur intră în Fecioară, activează casa a 12-a, care este în opoziție cu casa a 6-a. Aici vorbim despre sănătate, despre ceea ce este vizibil, ceea ce este invizibil, despre izolare, inconștientul colectiv și toate acele lucruri care țin de sistemul nostru nervos. Fecioara este arhetipul sănătății, este arhetipul care ne oferă claritate, ne ajută să fim foarte realiști. Mercur este guvernatorul Fecioarei și asta indică logică, strategie, disciplină, organizare. Semne că trebuie să-ți aduni mintea, gândurile, de pe unde au fost împrăștiate, să îți stabilești o listă de priorități, ce este cel mai important și vital pentru tine în această lună. În primul rând, cel mai important pentru tine începând cu această lună septembrie va fi regimul alimentar. Să fii atent ce mănânci, pentru că în funcție de cum te hrănești, așa va fi și predispoziția ta ca stare de spirit. De asemenea, mai poate fi vorba despre niște planuri pe care le poți întocmi acum, idei care îți pot veni, pe care înainte de a le implementa sau pe care înainte de a le discuta cu ceilalți, mai bine să fie aliniate, mai bine să ai tu claritate asupra acestora, pentru că așa le poți implementa mai ușor. Nu vorbi cu nimeni despre asta. Uranus retrogradează în Gemeni pe zona casei a 9-a. Aici găsim gândirea critică elevată, înaltă, studiile superioare, străinătatea, spiritualitatea, credința, nivelul nostru de credință, dar și toate acele angajamente, să spunem, spirituale și de suflet. Uranus este indicatorul rebeliunii. El este octava superioară a lui Mercur și în acest context s-ar putea să fie vorba despre chestiuni politice, juridice, geopolitice, tot ce are legătură cu străinătatea. Gemenii sunt arhetipul gândirii, sunt arhetipul care ne ajută să gândim logic, practic, și să cercetăm. Pot fi foarte multe vești din străinătate, pot fi chestiuni care au legătură cu acte, cu documente legale, cu documente juridice, acum în discuție. Pot fi idei care reapar în atenția ta despre cum să faci anumite lucruri, tranzacții comerciale, poate o mică afacere sau cum să îți suplimentezi veniturile la nivel pasiv, dar toate acestea se pot aplica pentru
planul internațional, un fel de extindere la nivel global poate fi. Pentru alții dintre voi este un fel de ștergere cu buretele și trezire la realitate. Ce am crezut eu până acum, iată că nu se aplică. Este ca și când am trăit în visare. Și acum vine acel moment oportun în care să te întorci cu picioarele pe pământ și să spui gata. Știu ce am de făcut și nu mă mai abat de la planul pe care mi-l fac. Foarte importantă casa a 6-a pentru voi, urmează o eclipsă totală de lună în Pești, pe data de 7. Aici, în casa a 6-a, eclipsa aceasta de lună totală este o lună plină, o concluzie, care poate fi în următoarele direcții. Locul de muncă, colegi, așa cum am menționat, animale de companie, dușmani declarați, oameni aceia cu care nu aveți un numitor comun, care poate nu au loc de voi în acest sens, sau sănătatea. Trebuie să luați o hotărâre sau să vă reglați sistemul nervos și emoțional. Aici vorbim și despre sănătate psihică și despre sănătate emoțională și despre sănătatea corpului fizic. Mare atenție la picioare și la sistemul limfatic, la cum filtrați și eliberați toxinele, pentru că sunteți încărcați, sunteți prinși în rutină. Acesta este momentul oportun să lăsați deoparte ce este superficial și neinteresant, deloc util în viața voastră. Se schimbă ceva în rutina voastră sau acum puteți schimba voi. Eclipsele au un sens al predestinării, deci cumva nu scăpăm de asta. Se produc niște situații care ne împing către luarea celor mai bune decizii pentru noi. Mercur schimbă semnul, intră în balanță, activează casa voastră. Prima casă, casa întâi din astrologie, are legătură cu corpul fizic, cu imaginea, cu percepția ta despre lume, dar și a celorlalți despre tine, cum te văd ceilalți și care ți-e traiectoria, care ți-e direcția. Iar pentru voi acest tranzit poate însemna, pentru că balanța înseamnă semnul relațiilor, al negocierilor, al diplomației, o nouă perspectivă de viață, schimbarea mentalității, calmare, în contextul în care s-ar putea să fie nevoie să vă odihniți mai mult sau să interveniți asupra sănătății, fiecare după caz, sau să vă informați acum, să faceți tot ceea ce puteți pentru a vă lua măsuri de prevenție pe zona de sănătate, astfel încât să aveți un regim de viață sănătos, un stil de viață sănătos. Poate fi o schimbare de direcție colosală. Poate fi vorba despre niște documente, poate fi vorba despre niște decizii de relocare. La o zi după, Venus, zeița iubirii, intră și ea în Fecioară, activează din nou această sferă importantă, unde atenție că vom avea și o eclipsă parțială de soare. Atenție la gânduri, atenție la sănătatea mentală, atenție la oboseală și la tot ceea ce are legătură cu stomacul, exact cum am spus. Poate ar fi indicat pentru voi în această perioadă să vă luați un timp de gândire, să încercați să evitați toate zonele care implică socializare, toate persoanele care cer lucruri de la voi, toți oamenii care vă iau energia, toate acele activități care vă consumă energia și să încercați să vă odihniți, să încercați să aveți grijă de voi, de mintea voastră, de sufletul vostru și de corpul vostru. Venus în Fecioară poate oferi indicații sau indicii și despre zona sistemului endocrin. Poate unii dintre voi aveți ceva provocări în acest sens și, așa cum am spus, avem un grad de urgență, voi în acest caz să vă ocupați de zona de sănătate. Apoi urmează pe 21. Ținem cont de faptul că 21 înseamnă curaj sau vitejie, eclipsa parțială de soare, care este și o lună nouă pe zona Fecioarei, în casa a 12-a, care vă împinge către sufletul vostru, către introspecție, către ordine, către un moment din acela în care luați contactul cu realitatea, dar într-o formă, poate unii dintre voi abruptă, poate alții dintre voi mai liniștită, pentru că este necesar. Este necesar să fiți realiști, să vă întoarceți cu picioarele pe pământ. Poate fi vorba și despre o nouă idilă care se naște acum, să cunoașteți pe cineva și să țineți departe de ochii lumii aceste lucruri, poate descoperiți ceva foarte misterios, se clarifică o situație complexă. Este nevoie să faceți niște călătorii inițiatice, să mergeți în niște excursii unde să păstrați tăcerea, să meditați mai mult, să vă întoarceți la sine.
Apoi soarele intră în balanță pe zona casei întâi și vă oferă prilejul să vă implementați planurile. Este ca și când voi aveți în această perioadă un as în mânecă, o oportunitate, sunteți scutiți de niște responsabilități. Nu trebuie să le faceți altor oameni pe plac. Este vorba despre o perioadă în care să învățați să spuneți nu sau când să spuneți nu, pentru că ați cam pierdut energie în ultima perioadă, energie vitală, făcând lucruri care nu sunt neapărat în beneficiul vostru. Dar vă aduce și posibilitatea să începeți să practicați o formă de terapie, sport, mișcare, activitate fizică, meditație, pentru că asta vă va ajuta să vă calmați foarte mult mintea. Și tot în aceea zi, Marte, planeta acțiunii, și începe tranzitul prin Scorpion, activează casa a doua. Scorpionul este arhetipul care scoate la suprafață ce nu funcționează și transformă. Sub arhetipul Scorpionului vedem și ce este bine și ce nu este bine, iar Marte este planeta acțiunii. Nu stăm la discuții. Această casă a doua are legătură cu banii munciți de voi în mod direct, cu tot ceea ce ați acumulat voi, cu resursele pe care le aveți la îndemână, cu lucrurile pe care le prețuiți, dar și cu stima de sine. Și acum, așa cum am menționat, se declanșează acea nevoie de adevăr golgoluț, de acceptare, de validare a unor lucruri pe care poate anterior le-ați ignorat. În primul rând, trebuie să vă acceptați pe voi așa cum sunteți și trebuie să înțelegeți ce funcționează bine și ce nu în viața voastră. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă în care, așa cum am spus, să faceți un fel de terapie pentru a vă putea regenera, pentru a vă putea înțelege mai ușor. Poate fi o nouă ofertă de muncă într-o zonă, să spunem așa, mai misterioasă, de investigații. Poate fi vorba și despre faptul că va trebui să plătiți niște facturi pentru niște investigații medicale. Mai poate fi vorba și despre o reconversie profesională pentru unii dintre voi, despre o schimbare de direcție în acest sens care să aibă legătură cu zona aceasta medicală. Marte în Scorpion va aduce claritate, va aduce practic forța, tăria, puterea să vă regenerați foarte ușor la nivel financiar și să fiți foarte precauți în ceea ce privește noile investiții sau lucrurile pe care cheltuiți acum banii. Este o lună intensă pentru toată lumea, să știți. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Pământul, pace și împământare. Este o perioadă în care să te întorci la origini, la lucrurile simple și la tine. Este o lună în care se clarifică foarte multe aspecte importante din viața voastră și pentru că avem aici un copac și un soare. Copacul simbolizează în ezoterism sănătatea, iar soarele vitalitatea. O reîncărcare cu energie vitală. Este nevoie să vă concentrați în mod deosebit voi în această lună pe sănătate. Busuiocul, prosperitate, noroc și iubire. Da, cu Marte în Scorpion puteți câștiga jackpotul, lozul cel mare la loterie în cazul în care jucați. Sigur că este greu ca toți cei născuți cu soarele în balanță să câștige, dar câștigați ceva al vostru, ce este pentru voi. Este și o lună în care să vă încercați norocul, fără a expune acțiunile voastre celorlalți, pentru că s-ar putea ca oamenii să fie invidioși. Și aici avem o etapă de planificare, trasare de intenții și optimism. Intenția fără acțiune nu înseamnă nimic altceva decât o dorință care rămâne la stadiul de dorință. Iar pentru voi această lună vine cu un palier prin care puteți începe să faceți niște lucruri pentru că sunteți în siguranță. Lucrurile pe care le începeți acum vă pot aduce ca și răspuns ceea ce vă doriți mai ușor ca anterior. O etapă de planificare pe care dacă o gândești bine, să spunem așa, te asigură pe viață. Purificare, arhetipul gemenilor. Uranus când retrogradează în Gemeni, pe zona casei a noua, aduce, interacțiunea cu tot felul de chestiuni legale, poate, cu ceea ce implică străinătatea, planul internațional, politica, inclusiv zona geopolitică. Deci, în funcție de ce se întâmplă în piață
și în întreaga lume, în această lună voi puteți să vă schimbați direcția sau să vă puneți la adăpost. Fie banii, fie pe voi înși-vă, în contextul în care voiați să vă relocați, să schimbați țara de domiciliu, să găsiți acum o posibilitate mai bună pentru voi de trai sau poate fi vorba despre schimbarea sediului fiscal pentru unii dintre voi și acest lucru se poate. Să vedem mai departe. Fertilitate, creștere, o lună care vă permite să avansați încet, dar sigur, către ceea ce vă este potrivit să se întâmple acum sau către ceea ce vă doriți voi. Însă, atenție, așa cum am spus, intenția, gândul, nu va aduce nimic la schimb, decât dorință sau visare. Este nevoie de acțiune. Patru de spade, cavalerul de cupe, 7 de bâte, luna, 2 de bâte, cavalerul de spade, foarte interesant, și îndrăgostiții. Luna septembrie deschide pentru voi o șansă, posibilitatea să reluați ceva, posibilitatea să alegeți, posibilitatea să reușiți, să faceți niște lucruri care acum sunt doar la nivel de potențial. În primul și în primul rând, așa cum spuneau și tranzitele astrologice, este nevoie să fiți foarte atenți la sănătate, să vă odihniți mai mult și să fiți foarte hidratați. De asemenea, atenție la activitatea fizică, la munca fizică. Luna înseamnă insomnie, înseamnă că nu dormiți bine sau că nu dormiți suficient de mult pentru a vă putea regenera. Iar a doua zi, când o luați de la capăt, nu aveți energie vitală să vă susțineți activitatea. Pe zona de relații este o perioadă de pauză. Să vă luați o perioadă de pauză pentru a nu ajunge să vă certați. Sau o perioadă de gândire. Poate nu ad literam să vă separați unul de celălalt, ci să vă retrageți așa în mintea voastră, în sufletul vostru, pentru a înțelege niște lucruri. Este un fel de dialog interior, de monolog interior pe care trebuie să-l purtați pentru a putea identifica și voi exact ce funcționează și ce nu, dar fără filtre, adevărul gol-goluț, oricât de tare ar durea. Să vă admiteți și vouă niște lucruri, pentru că într-o relație suntem doi. Poate fi vorba despre o etapă de dezvoltare în relația voastră, să vă feriți totuși pe parcursul acestei luni de hotărâri impulsive și pripite. Avem aici cavalerul de spade care spune fără filtre tot ceea ce gândește. În consecință, înainte să discutați, gândiți-vă bine. Încercați să vedeți toate posibilitățile prin toate unghiurile. Este o lună pentru unii dintre voi pentru însănătoșire. În cazul în care ați avut afecțiuni sau ați fost poate internați sau ați făcut niște investigații medicale. Acum parcă se clarifică situația, se luminează această zonă. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre dispute la locul de muncă pe care le puteți clarifica, pentru că se va vedea foarte ușor, veți simți foarte ușor cine este corect cu voi și cine nu. O intenție a cuiva. Nu știți care este intenția cuiva în ceea ce vă privește. Intenția omului respectiv este bună, este în creștere, este fertilă. Adică nu vă îndepărtează de sine această persoană, însă această persoană este ori leneșă, poate fi și acest lucru, ori preocupată, ori doborâtă energetic, ori obosită. În consecință, voi s-ar putea să luați totuși o hotărâre greșită, crezând că persoana respectivă nu este interesată de voi. Împărăteasa. Oh, ce frumos! Venus intră în Fecioară pe zona casei a 12-a. Uite, este o lună foarte bună în care să aveți niște discuții importante și să clarificați situații complexe. Puteți atrage bani din străinătate foarte ușor, să nu vă grăbiți cu investițiile, să cercetați bine înainte. Unii dintre voi puteți recupera niște bani sau vă puteți angaja dacă nu aveați un loc de muncă. Pentru zona de sănătate, așa cum am spus, sistemul endocrin. Atenție la sistemul endocrin. Regele de bâte.
În ceea ce privește relațiile voastre, voi cei care mă ascultați, sunteți la un nivel superior de conștiință față de partenerii voștri de viață sau sunteți mai descurcăreți, sunteți mai implicați, în timp ce ei sunt inferiori ca implicare, inferiori ca talent, inferiori ca și gândire, sau în acest moment în care vorbim noi se întâmplă aceste lucruri. Și asta cere de la voi răbdare. Răbdare, analiză, introspecție, gândire matură, discernământ, dar și asumarea unei decizii în cazul în care mergeți către o altă direcție. Acțiune, voință și determinare, o teamă. Aveți unii dintre voi aici o teamă de viitor, din nou cavalerul de spade, o teamă de schimbare. Iar asta ar trebui să vă dea puțin de gândit, pentru că s-ar putea să stați pe loc de teama de a nu greși, de teama de eșec. Marte în Scorpion, pe zona stimei de sine, dar și a banilor, vă va ajuta să vă puteți asuma totul, fie ce o fi. Și Nebunul. Orice ar fi, vă regenerați, o puteți lua de la început. Există o predispoziție aici către a vă lua bagajele și a pleca sau către a încheia repede ceva anume și a merge acasă. Înainte de a pune lacăt pe o ușă sau de a lua o hotărâre, analizați foarte bine, pentru că s-ar putea să fie o mică doză de orgoliu aici, tocmai pentru că vă simțiți copleșiți, pentru că veți avea eclipsa în casa a 12-a, iar când se va produce cea din Pești pe casa a 6, este un fel de topire a orgoliului. Hai să vedem ce putem face, să dăm dovadă și de empatie acolo unde poate anterior am luat lucrurile de-a gata, voi, partenerul vostru de viață, voi, colegii voștri de la locul de muncă, să nu îi acoperiți și să nu faceți lucruri pentru acei oameni care nu fac altceva decât să vă consume vouă timpul și energia. Cam așa este luna. O dispută pe care ați avut-o sau o aveți cu cineva, care este, să spunem așa, încăpățânat, vehement, se poate aplana prin schimbare de mentalitate și de abordare, prin negociere. Iar aici avem bucurie. Răspuns rapid. Uite, vei fi pe aceeași lungime de undă. Ce te apuci să faci, îți iese. Dar trebuie să știi ce vrei. Este o lună în care să te îndepărtezi de negativitate, să lași deoparte lucrurile care te întrerup, care te stresează și să găsești ceva de făcut care te încântă. Este o lună cu încântare, este și o lună în care să apreciezi ceea ce ai sau poate cineva conștientizează cât de minunat ești și luminare. O lună magică. Voi cu tranzitele pe casa a 12-a cu siguranță veți avea niște sclipiri de geniu, niște sclipiri de moment, fapt care sigur că vă ajută. 11 înseamnă întuneric și lumină. Este o îmbinare. Se oglindesc niște situații, întâlniți niște persoane sau aveți de-a face cu niște persoane care vă oglindesc niște aspecte din voi. Integrați acele lucruri, meditați profund asupra întâmplărilor, pentru că este tot răul spre bine, regenerare și la nivel de sănătate și în relația pe care o aveți sau cu privire la relația pe care o aveți și pe parte medicală sau financiară. O lună bună, o lună care trebuie trăită conștient. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, voi și cineva drag, voi și ceea ce vă doriți, vă întâlniți sau mergeți în paralel? Veți ajunge în același port sau pur și simplu vă îndepărtați unul de celălalt? Ori voi de ceea ce vă doriți, ori de o persoană anume. Și este nevoie de timp, timp de gândire, deși pentru voi este ca și când s-a creat o urgență a timpului. Vă apasă timpul. Nu vă apasă timpul, vă apasă Saturn în casa a 6-a, acum mai mult ca oricând, pentru că l-ați avut 3 ani aici și acum a trecut în berbec pe zona casei a 7-a și este ca și când aveți așteptări foarte mari sau este timpul, vreau să se întâmple ieri niște lucruri, nu am răbdare, nu am răbdare. Acolo unde există impulsivitate cu cavalerul de spade, trebuie să ne asumăm consecințele, pentru că este adevărat, graba strică treaba.
Ceva bun se construiește în timp. O ieșire în oraș, o bucurie, o plimbare la malul mării, o direcție, uite, o iubire înălțătoare, cuvinte frumoase. Cineva vă iubește, dă dovadă de iubire. Suntem ceea ce credem că suntem. Este o lună în care vă puteți schimba mentalitatea, descoperi mai multe lucruri, vă puteți apuca de studiat, de învățat, de cercetat. La nivel financiar, și aici apar schimbări pentru voi în această lună, în legătură cu case, imobile, moșteniri, ceva legat de spațiul locativ în care locuiți, proiecte de casă, ceva ce implică arhitectura, ori este vorba despre investiții. Iar aici, în acest sens, apare spânzuratul, care vă transmite următorul lucru. Nu este neapărat un moment oportun să investiți, însă este un moment foarte bun să vă informați. Unicornul. O lună foarte bună în care puteți rezolva extraordinar de multe lucruri, diplomat și cu vorbă dulce. Bani și prosperitate. Dacă nu aveți un loc de muncă, vă puteți găsi mai ușor. Bucurie. Petreceri, concerte sau discuții care pot aduce concluzii bune și sănătoase. Ești pe aceeași lungime de undă cu cineva, chiar dacă poate comunicarea dintre voi în ultima perioadă a fost destul de complicată. Aveți nevoie de mai multă bucurie, să petreceți mai mult timp bucurându-vă de viață. Iar pentru alții dintre voi poate fi o veste extraordinar de bună, care implică instanțe, judecată, procese, chestii de genul acesta și se încheie cu bucurie acea acțiune. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!